Cum facem să fim sigure că folia se transferă fără probleme? Există anumite reguli. Aveți nevoie de strat de dispersie, clar. Potrivit. Nici prea pronunțat, nici prea slab. Trebuie să înțelegeți, să învățați produsele pe care le aveți la îndemână. Majoritatea ojilor semi au strat de dispersie. Cele de la Art Nails au stratul de dispersie slab pronunțat, dar potrivit pentru majoritatea foliilor de transfer. Folia de transfer este recomandat să o decupați, câte o bucățică de fiecare dată când o folosiți, pentru a evita să murdăriți cu grăsime, să atingeți prea mult stratul care se transferă, adică partea dorsală a foliei. Puteți transfera peste oja uscată bine în lampă, direct. Dacă șifonați un pic folia, vă iese modelul un pic mai dispersat. Însă foliile de calitate mai proastă, mai groase pur și simplu, sau oja fără strat de dispersie, nu dau același rezultat. Dacă observați că se transferă greu, puteți aplica peste ojă un strat de bază, bază cauciucată, dar presupun că orice bază de la semipermanent are stratul de dispersie potrivit pentru folia de transfer. Uscăm bine baza în lampă și putem transfera, dacă vreți, dintr-o bucată, dacă nu dispersat, însă pentru a transfera folia întreagă, în întregime, avem nevoie totuși de un lipici special. Baza însă asigură un transfer mai bun al foliei, după care modelul vine acoperit cu top. Mat sau lucios nu contează. De obicei este suficient un strat de top și ține până la întreținere. Însă eu folosesc top rubber, top cauciucat, ce este un pic mai grosuț și este foarte rezistent față de alte topuri. Nu pot să vă zic cu siguranță despre un alt tip de top. Dacă nu vreți să riscați totuși, procedați ca în cazurile cu pigmentul, adică peste folie, dați un strat de bază, sigilând marginile și vârful, apoi top. Dacă vreți să transferați folia doar peste model, trebuie să degresați oja și să băfuiți suprafața. O mătuim bine și cu un gel cu strat de dispersie, facem modelul. Aici voi picta cu pensula 7 fire, o pensulă liner foarte subțire, voi face un model cu cărlionți. Nu trebuie aplicat în strat foarte gros, pentru că în strat gros, ca și orice gel pigmentat, nu se usucă în profunzime. Uscăm modelul de tot în lampă, eventual lăsându-l un minut, două în plus. Thank you.
Având suprafața mătuită, folia va rămâne lipită doar de gel. Prin mișcări ferme, apăsând bine, mișcări scurte, fără să ne plimbăm pe suprafață, transferăm folia. Și dacă pe alocuri nu s-a transferat bine sau am avut goluri în folie, ne putem ajuta cu un pigment de aceeași culoare. Iar având suprafața mătuită, pigmentul se va lipi doar de gel. Cu ajutorul unui aplicator, aplicăm pigmentul pe suprafață. Deprăfuim și aplicăm top. Dacă doriți un model mai simplu, peste suprafața băfuită puteți picta și cu bază direct. Însă nu este atât de clar de obicei modelul pictat cu bază, fiindcă nu își păstrează forma foarte bine. Vă recomand să testați toate produsele pe care le aveți în colecția voastră. Sigur veți găsi și geluri de pictură potrivite și oje cu strat de dispersie potrivit. Nu căutați să cumpărați produse speciale, fiindcă nu este necesar. Sigur aveți ceva potrivit. Și după cum ați observat, vă puteți ajuta și cu pigmentul în locurile în care nu s-a transferat folia. Și dacă nu vă place rezultatul, puteți aplica peste folie încă un strat de bază și continua.